Salut, bine ați venit la un nou episod. Astăzi vă voi arăta cum putem rezolva eroarea care apare atunci când deschidem After Effects. În caz că deschideți After Effects și apare această eroare, astăzi vă voi arăta cum o puteți rezolva. Trebuie să mergeți aici, type here to search, în Windows 10 și să scrieți After și ar trebui să vă apară programul After Effects. Dacă nu vă apare, scrieți lângă After Effects și ar trebui să apară. În funcție de versiunea pe care o aveți, o să apară aici anul. Vă duceți cu mouse-ul pe numele lui, țineți Ctrl, Alt și apăsați Shift și dați click pe el. După ce apăsați Ctrl, Alt, Shift, ar trebui să vă întrebe imaginea pe care o vedeți pe ecran. Apăsați pe Yes și programul se va deschide fără nicio problemă. Cam asta a fost cu acest episod. Eu am fost Ștefan, pa, pa!